camera. No, și eu ce dacă... Ce ai? Vedeți? Dana plus Gabi, stau în copac. Scuze, nenea, și mie 3 lei. Ce mai mă filmași pe mine? Dedicație de dragoste pentru Dana și Gabi. Ce melodie se Wow, ce urlă, mă, dar cu ce piesă ce? Poate să-i primesc. Ești frumos? Facebook-ul lui Dana, Dana Drăguța, Gabi Moarta. Cine? Ce? Pentru Dumi. Zi și mie acum. Azi nu dăm autografe. Zi-mă la mătă să calmeze. Zi la mătă să se... Zi la mădă să se masturbeze. Nu mă dă sau Ha? mă dă satana. De ce are? Și că mă dă, vezi? Ha? Și că mă dă. Vă prăjim pe gagica lui Domi. Iau una. Uitați și pe Cosminuța. Unde, unde? Nu știu, eu nu mă intru aici dacă mor tot de casă. Ce? Nu mai mă filma tu te tragi. Nu mai mă filma, că mă vede Gabi. Am întrebat-o, dar atunci nu am dat gata. Ce? Suntem la camera ascuns. Că a trădați în dragoste. Dana egal, Gabi egal, Gabi. Am văzut clipul pe Facebook-ul ăla, bagă. Bagă! O să aibă Dana cu Gabi o grămadă de like-uri, 50.000. O să depășească pe Alex Velea, care îi rupe pielea. Care era zic, dați minor pe aici. O minoră, da. Dumi. Dar pe Dumi filmul. Zâmbește la camera ascuns. Vezi? Nu știu, mă, că nu trebuie să Ce e, mă? Ce cu mine? Ce cu mine? Ce-am făcut iar? Doarme, Dumi. Dumi, nu dormi. Matei? Ce-ai cu mine? Minutul 50, Steaua, muie Dinamo, o că muie Steaua. Muie Steaua. Nu e sigur. Poți să mă filmezi, nu știu.
Gabi, Alex plus Gabi. Așa, da. Ce? Nimic. Aveam mulți. Ciao! Ce faci? Suntem pe tren. Da, da, că nu... a trecut de semană. Suntem în Las Vegas. Suntem în Polul Nord. Unde e aici? Vezi că ai nimic, nu poate, dar te comerți. Am călcat. Călcat? Stai mă un pic. Stai mă. Domnul controlor. Cât e ceasul? Nu mai este. Ce mai la 42 ajungem? Mai 5 minute. Mai 10 minute. Mai 50 minute. Vai, ce frumos e aici. Vai, în New York suntem aici. New York City. Mă omorâți aici, bă. Te omorăm. Uite, asta e ce dură. Nu vezi că ăsta și-a gătit loc să te aici cu noi. Am Am plătit bilet.